Salutare tuturor, eu sunt Alexandru și azi vom face un episod de FS14. Vom merge să căutăm un ogor ca să tocăm. Vom da acum tocatoarea pe margine și vom ara, deoarece merge prea încet. Merg acum să iau tractorul cu plugul. Mă scuzați pentru că nu am mai postat de atâta timp, dar nu contează. Astăzi voi posta mai încolo videoclipul acesta și îl veți vedea pe YouTube. Sau pe ce doriți dumneavoastră. Mă scuzați că nu. Asta este soarta, nu știu să joc prea bine și mi-a stricat. Mi s-a stricat aici. Voi aduce celălalt tractor. Aici am cosit și a lăsat sau a făcut ceva, dar nu știu, că nu m-am uitat. Mă scuzați că sunt răgușit, dar am avut ieri pe rece și de asta. Eu am rămas aici, deci merg în partea cealaltă. Am rămas la ogorul celălalt care trebuia să-l facă și am făcut și un episod de Need for Speed, dar nu mi-a ieșit așa de bine și am zis că să fac un episod de FS14, deoarece mi-a cerut un copil de aici de la noi să fac un episod FS14 și să bag pe YouTube. Vă rog, apăsați butonul de like, subscribe și abonați-vă la canal, deoarece vreau să fac și 100 de abonați, dacă mă puteți ajuta. Am pățit ceva cu un tractor, deoarece cred că l-am lăsat acasă și îl voi băga pe acesta. Trebuie să dau înapoi. Voi veni, revin în 5 minute.